După ce am cercetat în profunzime pretenția de miracol a Coranului, am descoperit ceva uimitor. Pretenția principală a acestei cărți nu stă în frumusețea literară, nici în știrile despre invizibil, nici în chestiunile științifice și altele asemenea. Pretenția principală a Coranului este cu totul altceva. Câmpul călăuzirii și al milei sale, acea transformare profundă pe care o produce în vindecarea bolilor sufletești din inimile oamenilor. Iar acest criteriu a oferit tuturor o șansă de aur. În orice epocă, în orice loc, în orice situație, fiecare om poate verifica singur, în interiorul său, această pretenție și poate descoperi cu proprii ochi dacă această carte este adevărată sau falsă. De aceea, judecata finală îți aparține doar ție. Problema este că cei mai mulți oameni nu au un motiv suficient de puternic spre spiritualitate. Nu își dau timp, nu cercetează, nu insistă să vadă. Oare chiar este adevărată pretenția acestei cărți? Și totuși, fără nicio cercetare, fără nicio cunoaștere, declară senin: cartea asta e falsă, pentru că noi nu am văzut în ea nimic special. Coranul însă spune clar și tare: acest refuz, făcut fără știință și fără discernământ, este un comportament lipsit de etică, urât și are consecințe foarte grele. Avertismentele și pedeapsa pe care Coranul le menționează pentru cei care tăgăduiesc sunt îndreptate în primul rând spre astfel de oameni. Da, în unele versete amenințarea apare în mod absolut, dar când le punem alături de versetele care limitează responsabilitatea omului la capacitatea și puterea lui reală, înțelegem imediat. Cel care a căutat cu sinceritate și cu efort și a ajuns la o altă concluzie, nu merită pedeapsa divină. În schimb, dacă privim mai atent, descoperim ceva aproape imposibil de negat. Cine citește această carte, fără prejudecăți și cu toată atenția, aproape că nu poate ajunge la concluzia că este falsă și că trebuie respinsă. Poate veți spune, ăsta e fanatism. Nu, jur pe Dumnezeu că nu este. Eu însumi am petrecut ani întregi încercând să studiez Coranul cu maximă obiectivitate și imparțialitate și am ajuns la o convingere profundă. În această carte există semne care fac ca orice om corect, chiar dacă nu crede în ea, să nu poată din punct de vedere moral și al dreptății să declare că este falsă și să spună cu certitudine: ăsta nu e de la Dumnezeu. Fără să apelăm la relatările istorice externe, Coranul însuși, ca text și document istoric, arată că a fost adus de un om despre care toată lumea din jurul lui știa că nu a învățat la nicio școală, că nu a citit niciodată o carte, că nu a avut niciun profesor. De aceea Dumnezeu îi vorbește direct profetului: tu nu ai citit până acum nicio carte și nici nu ai scris cu mâna ta. Altfel, cei care vor să denatureze ar fi avut motive de îndoială. De ce? Pentru că această carte conține idei atât de profunde și de înalte, încât este absolut imposibil să fi fost produse de un om fără educație. Chiar și cei care au vrut să spună l-a învățat un profesor nu au găsit pe nimeni în tot Hijazul, așa că au inventat profesori străini care nici măcar nu vorbeau araba. Coranul răspunde imediat: cum să învețe cineva care nu vorbește araba o carte cu asemenea elocvență, frumusețe și perfecțiune? Al doilea semn: armonia absolut uluitoare. Dacă aduni cu răbdare toate versetele despre un singur subiect și le pui cap la cap, vei rămâne șocat. Fiecare verset completează celelalte ca piesele unui puzzle perfect. Deși cartea a coborât treptat timp de 23 de ani, în condiții și contexte complet diferite, dar toate versetele despre același subiect au exact aceeași viziune și același cadru. Coranul însuși spune: dacă ar fi fost de la altcineva decât Dumnezeu, ar fi avut multe contradicții. Și, într-adevăr, nu găsești niciuna. Al treilea semn
Și, cel mai important, Coranul invită pe toată lumea, fără nicio condiție, la reflecție, la rațiune și la umanitate. Nu pune nicio linie roșie gândirii, întrebărilor sau cercetării raționale. Dimpotrivă, le spune oamenilor deschis: ascultați toate cuvintele și urmați-l pe cel mai bun dintre ele. Iar, mai presus de toate aceste semne, este următorul fapt. Dacă un om caută cu adevărat spiritualitatea și călăuzirea, dacă vrea un text care să-l ridice și să-l ducă spre înălțime sufletească, jur pe Dumnezeu că nu va găsi nimic mai bun decât Coranul pe toată fața pământului. Coranul însuși aruncă provocarea cu toată îndrăzneala. Dacă găsiți o carte care călăuzește mai bine decât aceasta, urmați-o. De aceea, chiar dacă ne rămâne vreo îndoială sau vreo problemă pe care încă nu am rezolvat-o, atâta timp cât nu am găsit ceva mai bun, rațiunea, logica și conștiința ne spun toate la unison: urmează-o, pentru că este lucrul cel mai bun care există și cel mai bun care poate exista vreodată. Și exact aceasta este semnificația adevărată a provocării Coranului. Chiar dacă s-ar aduna toți oamenii și ginii la un loc să producă ceva cât de cât asemănător acestui Coran, nu vor fi în stare să o facă niciodată. Acesta este adevăratul miracol al Coranului și acesta nu poate fi imitat niciodată.